De ce alegi să cumperi mai mult dacă știi că nu ai nevoie de toate aceste lucruri? Sau de ce alegi să nu faci nimic când știi că trebuie să te pui pe treabă? De ce fumezi dacă știi că pe termen lung nu-ți face bine? De ce continui să mănânci mai mult decât este nevoie dacă știi că riști să te îngrași? Ei bine, răspunsul la aceste întrebări este foarte simplu și stă în modul în care creierul nostru stabilește prioritatea tuturor recompenselor pe care noi le vom avea. Pot să-ți spun cu siguranță că principiul de funcționare a minții în astfel de situații este următorul. O recompensă care vine imediat este în mod cert mai interesantă decât o posibilă recompensă care s-ar putea să existe în viitor. Cumpărăturile exagerate te fac să-ți golești contul, dar îți dă o plăcere de moment fantastică. Procrastinarea duce în timp la neîndeplinirea obiectivelor personale și la scăderea încrederii în propria persoană, dar îți oferă satisfacție în prezent. Fumatul poate crea diverse probleme de sănătate, dar pare că reduce stresul pe moment sau oferă o plăcere imediată. Mâncatul excesiv poate duce la obezitate, dar pe moment îți satisface o mulțime de plăceri. Cu toții ne dorim o viață fericită și un viitor bun și totuși, chiar dacă ne propunem să realizăm anumite lucruri, de foarte multe ori cedăm în fața recompenselor imediate. Și ce e de făcut în astfel de situații? Acum că știi care este principiul de funcționare a creierului în acest context, e nevoie să înveți cum să acționezi eficient în viața ta, ținând cont de acest principiu de funcționare a minții și nu luptând împotriva lui. Dacă vei face acest lucru, vei reuși să faci schimbări realiste la propria persoană și să implementezi noi obiceiuri care să te susțină cu adevărat. Ei bine, în acest video vreau să-ți prezint metoda principală prin care tu reușești să implementezi noi obiceiuri în viața ta și în același timp să ții cont de acest principiu de bază, în urma căruia mintea noastră funcționează în felul în care funcționează. Și care e această metodă? Este exact recompensa imediată. Ce facem diferit însă este să alegem de la bun început ce anume recompensăm și, atenție, când. Hai să-ți explic cum stă treaba. De cele mai multe ori, obiceiurile pozitive pe care vrem să le aducem în viața noastră dau rezultate satisfăcătoare doar pe termen lung. Adică atunci când am îndeplinit un anume obiectiv personal. Însă pe termen scurt s-ar putea să nu ne placă deloc. De exemplu, te bucuri și contează pentru tine dacă iei un anume examen, însă nu ai chef să te pui să înveți. Alt exemplu, vrei să slăbești 15 kg, însă n-ai chef să faci mișcare și să mănânci conștient. Altul, vrei să citești o carte pe lună, însă, sincer, e mai fain să te uiți la televizor. Acum că știi cât de mult vrea creierul recompensa imediată, hai să vezi cum poți întoarce acest lucru în favoarea ta. Ziceam că vrei să citești o carte pe lună, însă e mai fain să te uiți la televizor. Cum ar fi să-ți impui să citești un anumit număr de pagini pe zi, de exemplu 10 sau 20, și de-abia ulterior, ca recompensă pentru faptul că ai făcut acest lucru, îți dai voie să te uiți la televizor. La fel, dacă vrei să slăbești 15 kg, însă nu ai chef nici să faci mișcare, nici să mănânci conștient, cum ar fi dacă ți-ai face o pușculiță sau un cont de economii în care să depui bani de fiecare dată când faci mișcare sau când renunți să cumperi dulciuri sau alte produse alimentare care știi că nu-ți fac bine. Astfel, de fiecare dată când te abții de la a cumpăra ceva ce nu-ți face bine sau nu ai neapărat nevoie, în mod automat depui bani în cont sau în pușculiță cu suma echivalentă acelui produs. Faptul că reziști tentației nu este la fel de interesant și nu aduce atât de multă plăcere cum aduce alimentarea contului. Te bucuri și contează pentru tine dacă iei un anume examen. Îți amintești? Însă n-ai chef să te pui să înveți. Am să-ți spun o poveste personală. În urmă cu câteva vreme trebuia să dau un examen greu și mai mult decât atât, nici materia în sine nu-mi făcea deloc cu ochiul. Imaginează ce chef aveam să mă pun să învăț
la acel examen. Și atunci m-am gândit cum aș putea să mă motivez să fac ceva ce nu-mi face deloc plăcere. Și în acea zi am trecut pe lângă un magazin de pantofi și din vitrină mi-au făcut cu ochii o pereche de sandale absolut superbe. Am intrat în magazin, le-am probat și ghișce, îmi veneau perfect. Pe moment am vrut să le cumpăr, însă imediat mi-am dat seama că este ceva mai important ce trebuie să fac. Așa că am returnat sandalele vânzătoarei și am plecat din magazin. Imediat după ce am închis ușa, după mine, mi-am pus următorul lucru în gând. Primul lucru pe care îl fac atunci când iau examenul este să vin să-mi cumpăr sandalele. Ce am făcut mai exact? Am legat o activitate mai puțin plăcută de o recompensă imediată. Aș putea spune imediat, deoarece momentul în care eu am probat sandalele era cu 3 zile înainte de acel examen. La fel poți să faci însă și cu recompense zilnice de genul la fiecare 2-3 ore de studiu ai dreptul să stai 30 de minute pe social media sau la finalul zilei poți să vezi un film sau să ieși la o înghețată cu un prieten. E foarte, foarte important ca recompensele imediate pe care alegi să ți le oferi să fie în conformitate și în armonie cu identitatea ta personală. Evită să ajungi să-ți oferi recompense de genul unei ciocolate după fiecare 2-3 ore de studiu, pentru că asta ar duce la 3-4 ciocolate pe zi și cu siguranță ar produce efecte negative pe termen lung și nu cred că ți le dorești. Cred că prin tot ceea ce am spus până acum, ți-am arătat cât de importante sunt recompensele imediate și ce beneficii extraordinare îți pot aduce pe termen lung.